Gardă la stânga. Alevarda pentru deplasare. Direcția poarta cetății. Gardă înainte. Marci. Ce nu se poate, vă rog, mergeți pe acolo, haideți. Nu se poate. Gardă la stânga și la dreapta. Da! Cinstea domniei sale, principesa cetății. Gardă pentru onor, înainte. Bună ziua, soldații mei! Onoare și glorie! Gardă drept! Gardă pe Logrebauz! Instrucțiunile date de domnia sa, principesa Transilvaniei, pentru capitanul cetății Făgăraș. Prin începutul înțelepciunii și frica lui Dumnezeu, în fiecare dimineață, amiază și seară, în timpul potrivit, închiderea și deschiderea porții cetății noastre se va face cu mulțumiri și rugăciuni. După aceasta, prin grația lui Dumnezeu, lucrurile trebuie să continue ca și cum noi am fi aici. Cu ocazia închiderii și deschiderii porții, trebuie avut o atenție sporită, iar această închidere și deschidere să se facă în tobe și cu arme, în funcție de necesități, cu soldați sub o poruncă severă. Înainte de aceasta, trebuie cercetată cetatea de jur împrejur de soldați sub arme, ca nu cumva să se producă vreo șiretenie sau pagubă pentru cetatea noastră și de unde, întorcându-se, să poată deschide porțile și soldații să fie puși la posturile lor. În cetate, pentru supraveghere și alte treburi necesare, după porunca noastră, trebuie să țineți 30 de soldați bine înarmați, care trebuie examinați bine, ca nu cumva să fie spioni, hoți, și dacă cineva ar încerca să facă asemenea lucruri și sunt învinși, să fie pedepsiți, persecutați prin lege. Datam aceste instrucțiuni capitanului nostru pentru cetatea noastră de la Făgăraș. Gardă drept! Vă asigurăm pe principesa cetății noastre că garda o să-și facă datoria cu loialitate și sârguință. Gardă pentru onor, înainte! Gardă drept! Gardă 3 pași înainte! Marș! Gardă la stânga și la dreapta! Alevarda pentru deplasare! Pentru schimbarea posturilor de strajă, gardă înainte! Marș!